Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și puternici sunteți. Astăzi fac o citire generală colectivă pentru a vedea care mai este statusul, care mai este vibrația în câmpul energetic. Luați de aici doar mesajele cu care rezonați voi cu adevărat și ce nu, să lăsați deoparte. Fac această ultimă intervenție cel mai probabil ca citire generală. Nu mi-e clar, depinde de ce timp am din acest an, pentru a vă lăsa cu câteva idei și între timp mă voi ocupa de zodii, de filmarea, editarea și postarea lor. Am mai menționat într-un clip anterior că nu pot controla fontul pe care voi îl aveți pe telefon sau pe calculator atunci când îmi urmăriți clipurile, că această setare aparține userului, adică vouă. Voi puteți să faceți modificarea aceasta, să ajustați mărimea fontului sau să ajustați banda neagră pe care este pus scrisul. Așa vine pachetul de la YouTube, nu pot interveni, nu pot modifica eu nimic. În altă ordine de idei, să aveți această perioadă multă sănătate și nu numai acum, întotdeauna, multă iubire, voie bună, liniște în suflete și să vă descurcați provocările pe care le aveți sau să vă bucurați de viață. Pentru că este cel mai important. În anul ce urmează, cu toată bunăvoința, voi încerca să fac niște clipuri, niște filmări care să dezvolte sau să dezbată, mai bine spus, în profunzime situația actuală din lume, de unde vine, de ce și către ce ne îndreptăm și cum putem evita. Să vedem. Energia din aceste ultime zile ale anului 2023 este destinul, echinacea, numărul 30, împărăteasa și nebunul, puterea de a o lua de la început. Puterea de a-ți rescrie destinul. O aliniere între energia masculină și cea feminină. Poate fi între voi și cineva drag sau poate fi în interiorul vostru. Pentru că, de fapt, acolo contează cel mai mult. Avem planeta Jupiter aici, ca arhetip, care se regăsește în Taur, unde ne vorbește despre a ne extinde zona de confort, a ne simți în siguranță, a învăța despre relația cu banii, despre stima de sine, despre iubirea de sine și de aproape. Din mai se mută în Gemeni și va fi cu totul și cu totul altă poveste. Mai departe avem înțeleptul, bătrânul, persoana înțeleaptă. Și avem numărul 28, care este numărul abundenței și al prosperității. Avem planeta Venus și pe Pluto. Foarte interesant, Pluto își schimbă semnul în ianuarie, începe tranzitul prin Vărsător și va fi de mare impact pentru întreaga umanitate, iar Jupiter se va muta în semnul mental al gemenilor pentru a începe conversații interioare, conversații în exterior și pentru a aduce cunoaștere, căci gemenii sunt pe axa cunoașterii, fix Gemeni Săgetător, axa cunoașterii, să avem acces la informația lipsă din istorie. Și mai avem trandafirul, dragostea, avem planeta Venus și Luna, avem un porumbel al păcii, avem niște picături de sânge care simbolizează rana eternă, eternul rănit și numărul 12, sacrificiul umanității, sacrificiul pe care îl facem în iubire. Cum putem să-l depășim și cum putem avea parte de iubire fără a ne mai sacrifica pe noi înșine. Mesaje profunde, dar pentru cei care mă urmăresc în mod recurent, știu că așa abordez eu citirile. Pentru cei care nu, sper să nu vă plictisiți. Dacă o faceți, îmi pare tare rău. Acesta este modul meu de lucru. Să vedem mai departe. Înțelepciunea de a iubi fără sacrificiu. Ăsta este mesajul în câmpul de energie. Este o vibrație mai calmă în aceste zile. Și avem aici catalistul schimbării, puterea de a reaprinde scânteia divină. Numărul 33, un număr maestru,
al învățătorului, al înțeleptului. Vorbim despre o nouă respirație, despre respirație. Respirația este cea care ne conectează pe noi de viață. Prima noastră respirație înseamnă ascendentul, înseamnă viața aici pe pământ. Momentul în care intrăm în planul fizic, în acest tărâm al spațiului și al timpului. Eforturi pe care le depunem, dar nu din sacrificiu. Și modalitatea prin care de acum înainte putem să avansăm fiecare dintre noi în viețile noastre pentru a atinge bucuria, desăvârșirea, împlinirea, pentru a fi sănătoși, fiecare după cum își dorește. Și trifoiul. Avem norocul, întâmplări fericite, ceva neașteptat care ne bucură, o șansă foarte bună, stare emoțională de entuziasm, fluturi în stomac, o recompensă care poate acum să vină către voi, să se manifeste în viețile voastre, sau ceva de scurtă durată, o relație pe care poate voi ați pariat totul și acum să conștientizați prin înțelepciunea proprie că de fapt nu este ce trebuie și acest lucru se poate întâmpla. Să vedem. Planul material, emoțional și cel al relațiilor. Am inversat ordinea, nu contează, ajustăm din mers. În zona relațiilor avem 9 de spade, diavolul și cavalerul de spade. Vedeți această idee de sacrificiu în dragoste, de răni care mă țin treaz noaptea, de codependență. Diavolul este arhetipul Capricornului, este un arhetip tradițional. Capricornul este guvernat de Saturn și Saturn este programul viață în planul fizic, în spațiu și în timp. După o anume infuzie de energie, după o anume ideologie. O ideologie care acum cade, se răstoarnă, se rescrie, se poate rescrie. Pentru cei care sunteți singuri, relația de codependență, rana aceasta va da bătăi de cap până acum și în aceste zile puteți avea parte de conștientizări care să vă scoată de aici, să vă regenerați la nivel energetic, să vă vindecați la nivel emoțional pentru a putea face un pas înainte către șansă, către bucuria de a trăi, către iubire și către vindecare, către înțelepciune. Aveți de eliminat ceva toxic, aveți de eliminat un tipar de gânduri care vă ține pe loc. Vedeți? Vă ține legați de starea voastră actuală, de emoția pe care o aveți în acest moment. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, foarte mulți dintre voi veți avea o năvală de gânduri, veți avea o sumedenie de conștientizări despre lucrurile care au funcționat, dar mai ales despre lucrurile care nu au funcționat în acest an, care este pe punctul de a se încheia. Cu acest prilej puteți avea șansa de a repara ceea ce a fost disfuncțional în relațiile voastre sau de a tăia conexiunea energetică cu persoanele alături de care poate ați fost și ați fost nefericiți. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, se arată printr-un vortex de energie foarte puternic atașamentul pe care poate îl aveți de cineva, rana pe care poate o aveți, ego-ul pe care încă nu ați reușit să-l țineți în control sau faptul că este un foarte bun moment în viețile voastre să nu plângeți, să nu regretați, să nu suspinați după ceea ce a fost, pentru că s-a întâmplat așa cum vouă v-a fost cel mai bine. Ce depășiți aici cu 9 de spade? Regele de monede. Ideea de program tradițional, mă iubești, trebuie să mă iubești, sau noi doi ca și cuplu trebuie să facem așa, așa și așa. Este un foarte bun prilej să luăm taurul de coarne sau să ne creăm singuri starea de bine, fericirea și stabilitatea.
Pentru foarte mulți dintre voi, pentru cei singuri, de îndată ce vă dați seama de tiparul gândurilor voastre, puteți cunoaște pe cineva stabil, alături de care să vă simțiți în siguranță și să puteți evolua. Cei care sunteți în relații deja formate, sunteți într-o zonă de confort, unii dintre voi, unde au fost provocări pe partea financiară, dar și unde stima de sine a fost scăzută, v-ați sacrificat sau v-ați mulțumit, poate cu prea puțin. Pentru alții dintre voi, aici a fost o lipsă de consecvență sau sunt relații toxice din care nu aveți curaj să ieșiți din această perspectivă financiară de teama de a nu vă descurca singuri. Pentru alții dintre voi veți vedea o reușită, o schimbare din partea partenerului vostru care în sfârșit se maturizează și își asumă responsabilitatea părții sale, partea sa de cuplu, partea sa de rol din căsnicia sau relația voastră. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, foarte mulți dintre voi puteți afla niște vești surprinzătoare care au legătură cu persoanele de care v-ați despărțit, cum că acestea sunt bine la casele lor, în alte părți, sau cum că acum această persoană se maturizează și poate reaprinde, își poate dori să reaprindă flacăra iubirii dintre voi. Toate aceste lucruri sunt posibile. Viitorul, în vremurile pe care le trăim, este incert. Diavolul arată un 10 de cupe. Clarifică. Putem suprascrie diavolul cu 10 de cupe. 10 de cupe este împlinirea personală. Este munca noastră interioară cu noi înșine și fericirea noastră proprie interioară, care nu are nimic de a face cu celălalt. De îndată ce noi conștientizăm că singuri ne putem face fericiți și că doar singuri ne putem împlini, vom avea parte și de succes în exterior și în relațiile noastre. Pentru cei singuri puteți scăpa de atașamente, de toxicitate și de codependența din trecut, de un tipar care este alterat în gândirea voastră pentru a putea cunoaște pe cineva alături de care să intrați, iată, în armonie, în tot ceea ce v-ați dori voi. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, foarte mulți dintre voi vă veți regăsi, cel mai probabil întrebându-vă dacă merită. Pentru cei care merită, șansa este aceasta de a atinge un punct culminant în relația voastră, de a atinge bucuria și fericirea, iar pentru alții dintre voi să aveți un soi de descoperire, cum că ați trăit într-o iluzie falsă, într-o proiecție proprie și că acolo nu este fericire. De fapt, ideea de a fi în relație cu cineva nu înseamnă și neapărat că ești fericit. Poți să fii cu cineva într-o relație, dar complet nefericit. Și cavalerul de spade aduce 7 de bâte. Puterea de a ne apăra singuri, puterea de a face ceva pentru propriul nostru bine, pentru propria noastră fericire. 7 de bâte spune: am acum curaj să lupt pentru iubirea mea. Pentru toți cei care aveți în gând să faceți ceva, să luptați, să mai faceți un ultim efort, înainte de a o face, este necesar să vă clarificați foarte bine înainte dacă merită sau nu. Pentru că altminteri s-ar putea să luptați cu o moară de vânt sau să intrați într-un conflict ulterior. Pentru foarte mulți dintre voi, cineva acum va depune un efort colosal ca să fie cu voi. Merită această luptă? Da. Dar unii dintre voi trebuie să lăsați partenerul să lupte pentru voi. Doamnelor, dacă sunteți în energie masculină, depuneți armele. Împărăteasa. Asta avem de făcut, de lăsat energia feminină să se manifeste și mă întorc la echinacea, mă întorc la echilibrul dintre energia masculină și feminină și la împărăteasa, la a da naștere. Intrăm pe o nouă linie de destin, da, pentru că se schimbă vibrația în noul an, se schimbă tot și va depinde doar de noi ce manifestăm. Știți cum este treaba cu manifestatul? Se lansează un zvon. Noi auzim zvonul și cu cât se conectează mai multe conștiințe la acel zvon, cu atât îl transformă mai mult în caz real, concret. Ni se dă o idee, un film. Uite scenariul. Noi ne uităm la filmul acela și apoi aducem scenariul din eteric în realitate. Atât de ușor și atât de simplu. Să vedem
Cum încheiați voi anul? În ce vibrație? În vibrația 50%, 50%, șansa ta. Unii dintre voi să riscați, alții dintre voi să aveți mai multă încredere în voi, în partenerii voștri, alții dintre voi să vă gândiți foarte serios ce aveți de făcut de acum înainte. Să vă deschideți sufletul, să aveți încredere și să eliminați acea idee toxică, iar alții dintre voi să ieșiți dintr-o căsnicie, pentru că diavolul arată un partener abuziv. Este un arhetip narcisist. Este o energie care controlează, domină. Și adicția vorbește despre codependență, dar și despre adicție. Dacă aveți de-a face cu oameni care au diverse dependențe, pot fi ele chiar și de serviciu, tipare, da, care se repetă, atunci veți avea de lucrat la aceste tipare pentru a atinge bucuria și fericirea. Pentru că acești oameni fie persistă în aceste lucruri și atunci alegerea este a voastră dacă rămâneți alături de ei sau nu, sau în sfârșit depun un efort pentru a ieși de acolo. Sau poate ale voastre sunt aceste tipare la nivel mental de a rămâne într-o poziție care nu vă avantajează, într-un loc alături de cineva care nu vă avantajează. În zona materială avem 7 de spade, justiția și regele de cupe. Unii dintre voi aici s-ar putea să vă fi autosabotat puțin cu cheltuielile, să fi cheltuit prea mult și să vă dați seama acum că poate nu ați procedat corect. Pentru alții dintre voi să știți că este fix ideea de a mă îmbăta cu apă rece că lucrurile sunt bine și este necesar să mă spăl pe față cu aceeași apă rece pentru a vedea realitatea mai clar. În zona financiară, toată lumea are de făcut în anul ce urmează niște alegeri importante, pentru că în funcție de noi se vor manifesta niște lucruri din nou foarte importante. Acești 7 de spade spune că s-ar putea în zona aceasta financiară să fi trecut voi cu vederea niște lucruri, niște acțiuni ale unor oameni care vă sunt dragi, dar care v-au greșit și că acum este timpul să reglați conturile. Fie ați fost dezamăgiți într-o oarecare privință la locul de muncă, fie cineva drag v-a înșelat așteptările, poate ați fost dezamăgiți de modul în care v-au tratat sau de lipsa unui cadou care poate ar fi însemnat pentru voi în limbajul iubirii apreciere, iar în această lună, dacă aveți ceva de spus, spuneți, pentru că se pot regla conturile. Pentru alții dintre voi aici s-ar putea să fie o idilă la locul vostru de muncă prin intermediul muncii, unde vi se spune în acest moment să vă concentrați pe voi, nu pe această idilă, pentru că nu faceți altceva decât să încurcați mai tare acolo gândurile și deznodământul. Este o perioadă în care să vă retrageți, să vă odihniți și să lăsați lucrurile să se întâmple. Avem un 8 de bâte, acțiune, mișcare, schimbarea domiciliului, schimbarea locului de muncă, schimbarea țării în care vă aflați, planuri noi de viitor, un nod sud în balanță care spune că se recrează alianțe sau se schimbă niște poli de putere. 3 de spade, ieșim din această dezamăgire, ieșim dintr-un an care pentru unii a fost mai puțin favorabil, pentru a putea să o luăm de la început pe o vibrație 8 a anului ce urmează, astfel încât să ne asigurăm viitor mai bun. Și avem aici un 7 de cupe întors, care spune că avem alegeri de făcut, avem de unde alege. Este important să luăm hotărârea, să plasăm intenția, dar care să fie urmată de o acțiune. Un gând nu este de ajuns pentru manifestare. Intenția trebuie să fie urmată de acțiune. Vreau asta, fac ceva pentru a obține asta. Nu mă descurc cu banii, vreau mai mulți, îmi schimb serviciu. Fac un curs în plus, cer mai mulți bani, asta înseamnă. Împrumut aprobat. Unii dintre voi s-ar putea să aveți niște provocări în zona ratelor, creditelor, ar putea fi contracte deja semnate, imobile cumpărate, aici balanța mai poate însemna și chirie,
să aveți ceva provocări în această zonă, în zona imobiliară, să nu știți ce faceți în următorul an. Pentru alții dintre voi s-ar putea să aveți nevoie de niște bani în plus care să vă scoată din încurcătură. Aici vorbim despre a-mi da demisia, despre a mă retrage. Unii dintre voi vreți să vă retrageți dintr-o anume acțiune și foarte bine faceți, iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o dezamăgire din partea cuiva. O persoană pe care voi ați ajutat-o financiar, care acum trebuie să vă restituie niște bani și nu o face. Energia vă spune că toate aceste lucruri se vor regla, că va exista o corecție aici, astfel încât să vă recuperați bunurile. Și vacanță. Să vă bucurați de aceste zile libere, tocmai pentru a începe anul pe vibrația corectă și să descărcați emoțional toate apăsările, astfel încât să nu vă blocați din nou energia banilor în anul ce urmează. Și în zona emoțională avem 8 de spade, 10 de bâte și 3 de monede. Mă eliberez de povara pe care o am, mă eliberez de provocările pe care le am și fac ca lucrurile să funcționeze. Acolo unde am nevoie, cer ajutor. Așa se încheie anul pentru voi. Pentru alții dintre voi, s-ar putea să fiți foarte obosiți și să fie nevoie să vă bazați și pe ceilalți membri ai familiei sau să cereți ajutor din exterior, de la prieteni, de la oameni care vă pot ajuta, să nu mai faceți singuri niște lucruri. Alții dintre voi refuzați să vedeți ceva, refuzați să vedeți un sacrificiu, refuzați să vedeți că voi susțineți, faceți foarte multe lucruri pentru alții. Și în momentul în care vreau să-i mulțumesc pe ceilalți, de fapt este o rană, vreau validare, vreau să fiu apreciat, vreau să fiu văzut și dau de la mine, dar dau din plinul meu și rămân fără. Dau din energia vitală și aceste lucruri vă pot cauza provocări la nivel de corp fizic. Regele de monede. Aici este o provocare la nivel de relație cu soțul, cu soția, cu un om drag, care acum se poate trezi cumva la realitate. Poate vedea mai clar o situație în care voi vă regăsiți. Avem un 2 de cupe și un 8 de spade. Ambele mi-au apărut întors, vedeți? Nu mai are un blocaj și știe ce vrea. Puteți avea claritate prin diverse acțiuni ale unor oameni dragi vouă pentru a ști unde vă poziționați în relație, în viață, în familie. Și avem cavalerul de monede. Iar toate acestea vă vor trasa vouă o nouă linie de destin în anul ce urmează. Este un an foarte bun dacă îl facem noi să fie. Niciun răspuns definitiv nu poate fi dat în acest moment. Exact cum spuneam, zarurile sunt pe punctul de a fi aruncate sau sunt încă în aer. Viitorul nu este scris. Puteți începe anul în formă, să aveți parte de foarte mult succes, de foarte multă iubire. Depinde doar de voi. Și axați-vă pe intuiția voastră, aveți încredere în intuiția voastră. Aici diavolul vă spune că undeva cedați putere și că este momentul să vă maturizați. Diavolul este Capricornul, îl avem pe Mercur în perioada de retrogradare în Capricorn, după care se mută în Săgetător și în ianuarie, când iese din perioada de retrogradare din Săgetător, vom avea din nou revelații. Toate aceste lucruri vor deveni clare unde sacrificați ceva. La serviciu, vă place ceea ce faceți, dar sacrificați din energia vitală pe bani puțini. În zona de relații faceți prea multe, aveți parte de oameni care profită de bunătatea voastră, care nu își asumă rolul lor și au așteptări prea mari de la voi. În zona aceasta emoțională vă dați seama de ce anume faceți, de ce vă simțiți rău și cum vă influențează toate aceste lucruri din exterior și vă împiedică să fiți bine, sănătoși și fericiți. Talismanele. Ninge iar, ninge iar. Uite, în momentul în care ninge este foarte liniște afară, se dezgheață aparatul, văd clar.
atunci când este frig afară și îngheață geamul, se văd forme, da? Se văd aceste striații, cum să le spun, forma în care apa îngheață. Se curăță, se dezgheață lentila realității voastre și veți vedea clar ce aveți de făcut din această perioadă de liniște. În această perioadă, iată că veți avea un răgaz, voi cu sufletul vostru să luați niște decizii, dar nu din trăirea aceasta temporară, nu din nervi, ci mai degrabă din calm. Nebun după tine și să încerc din nou. Da? Pentru unii dintre voi, persoanele din viața voastră reiau povestea voastră de iubire sau se reaprinde flacăra și își încearcă din nou norocul cu voi. Revine cineva pentru unii dintre voi din trecut, o poveste de iubire veche, de când lumea și pământul, îndrăznesc să spun, ora 9, ora 21, trezirea, iepurele din Alice în țara minunilor. Trezirea în subconștientul vostru este răspunsul, atenție la ce visați, atenție la ce vă imaginați și ce faceți după. Se închide un cerc. Veți afla un răspuns important pentru voi. Bună, vreau să plâng. Cineva poate acum conștientiza, regreta modalitatea în care v-a tratat sau vouă vă vine să plângeți de emoție când cineva își declară iubirea pentru voi. Uite, iubire, armonie, voie bună, muzică bună, vi se arată, vi se activează poate unora dintre voi niște răni din copilărie, tocmai pentru ca voi să le reparați. Iată, pentru că este un moment foarte bun. De la Big Ben încoace, contractele karmice, vindecarea unor răni vechi. Aveți toate ingredientele să depășiți provocările pe care le aveți. Trebuie doar să aveți încredere în voi. Cheia. Aveți cheia, aveți ușa, trebuie doar să o deschideți și să puneți intenția. Să știți ce vă doriți, dar să vă fie foarte clar în minte de ce vă doriți, care este motivul și apoi să acționați în consecință. Un zbor, atenție la zboruri, pe Mercur retrograd sunt întârziate zborurile, anulate, bagaje pierdute, atenție, vești care vă bucură sufletul, vești care schimbă, o schimbare puternică, o situație care schimbă tot aici pentru unii dintre voi, pentru că vorbim despre destin, o pisicuță fericită, o stare de bine, uite, o bucurie, un joker. Lumea, o veste care vine fie de la depărtare, fie o încheiere. Lumea este 21. Un act de curaj din partea cuiva care vă surprinde foarte mult. O declarație, spune ceva ce în mod normal n-ar fi spus. Aici avem inițiala S. Și avem împărăteasa și îndrăgostiții, din nou împărăteasa. Puterea de a o lua de la început și spirala vieții. Nimic nu se pierde, totul se transformă, totul se reciclează. Unii dintre voi o veți lua de la început, o puteți lua de la început în a găsi iubirea potrivită sufletului vostru, în a vă găsi sufletul potrivit alături de care să fiți fericiți. Fie cu cineva din trecut, fie o luați de la început, vă îndrăgostiți de cineva nou. Sau vă remediați provocările din cuplu, din familie, din căsnicie. Eu vă doresc tuturor să aveți un an minunat, să fiți bine, sănătoși, să aveți parte de tot ceea ce este mai bun. Vă mulțumesc din suflet pentru că mi-ați fost alături, pentru că ne întâlnim aici în aproape fiecare seară, pentru că ne împărtășim gândurile și ne susținem reciproc, pentru că învățăm atât de multe unii de la ceilalți. Vă mulțumesc tare mult pentru bunătatea voastră. Vă mulțumesc tare mult pentru că mă provocați să fiu mai bună, pentru că mă aduceți aici alături de voi în fiecare seară și pentru că m-a ajutat să mă redescoper pe mine. Și vă mulțumesc tare mult pentru că suntem parte din această frumoasă poveste împreună. Să fiți bine, la mulți ani și multă bucurie vă doresc. Cu drag, pe data viitoare. Pa, pa!